Okay, then we're ready to start. Which one is better? Let's start with our prayer. Să rugăm. Dear Father, we're going to talk about a very important topic. Tată din ceruri, vom vorbi despre un subiect foarte important. And we ask that you may lead us with your spirit. Ne rugăm ca să ne conduci cu Duhul Tău cel Sfânt. Help us to understand it and to also understand what you want to tell us individually through this message. Să înțelegem ceea ce vrei să ne transmiți în mod individual prin acest mesaj. That's our prayer in Jesus' name. Ne rugăm în numele Domnului Isus. Amin. Amin. Okay, so how do we surrender ourselves to Christ? Cum ne predăm lui Hristos? And live a victorious Christian life. Și cum putem să trăim o viață de creștin victorioasă? I must be honest with you. I must face the honest reality. Trebuie să fiu sincer cu voi. I must tell you, we cannot. Adevărul este că nu putem. Jeremiah writes that can an Ethiopian change his skin or a leopard his spots? Spune Ieremia că poate un etiopian să schimbe pielea sau un leopard blană. Then may you also do good who are accustomed to do evil. Dacă pot ei, atunci și tu ai putea să faci bine. Tu care ești obișnuit doar cu răul. The Apostle Paul wrote, you know, I do not understand what I do, for what I want to do, I do not do, but what I hate to do, I do. Apostolul Pavel spune că nu înțeleg ceea ce fac, pentru că fac ceea ce nu vreau și ceea ce urăsc. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Am dorința să fac ceea ce este bine, dar nu pot să realizez lucrul acesta. For I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do, this I keep on doing. Nu fac binele pe care vreau să-l fac, ci răul pe care nu vreau să-l fac, și asta continui să fac întotdeauna. We can't live a victorious Christian life and surrender to God. Nu putem să trăim o viață victorioasă și să ne predăm lui Dumnezeu. Impossible. Wishful thinking. E imposibil. Sunt doar vise. Now I want to share a story that I think illustrated well. It's actually a story I heard from John Bradshaw, so I don't know if you plan to share it. In case it's good, so you probably wouldn't mind hearing it twice. Voi împărtăși o istorie pe care am auzit-o de la John Bradshaw, so poate posibil că o veți mai auzi. He was one night kneeling down with his boy Jacob by the bed, you know. Într-o seară îngenunchease împreună cu băiețelul lui Iacob. And somewhere in his prayer, you know, Jacob, his son, is no older than 2 years old at the time. Jacob avea 2 ani, era cam vârstă de 2 ani. He prays, you know, and dear Jesus, help me to be good. Și băiețelul se roagă și Doamne Iisuse, te rog, ajută-mă să fiu bun. And when John hears him praying that, he thinks, I need to interrupt. Și când John auzit lucrul acesta, s-a gândit, cred că trebuie să întrerup, să fac ceva. So he says, sorry son, I hate to interrupt you, but never pray that prayer again. Și spune, fiule, niciodată să nu te mai rogi în felul acesta. And like he saw this guy was thinking, what in the world? God wants me to pray that I should be bad. Like he didn't understand, what is this, you know? Băiețelul n-a înțeles, se gândea, poate trebuie să mă rog să fiu rău, ce înseamnă, la ce se referă? But then he, you know, he tried to explain. He says, you know, according to the Bible. Și atunci John i-a explicat că așa cum se spune în Biblie. There is no one that is good. Nimeni nu este bun. No one can be good. Nimeni nu poate fi bun. Jesus said, there is only one that is good and that is God. E unul singur care e bun și acela e Dumnezeu. So therefore he told him. He said, yes, please. This is what I want you to do. Uite ce vreau să faci. Don't pray, Jesus, help me to be good. Nu te ruga, Doamne, ajută-mă să fiu bun. But pray that Jesus will come into your life, into your heart. Și roagă-te ca Isus să vină în viața ta, în inima ta. And live his life in you. Și să-și trăiască viața lui în tine. And then you can impossible be bad. Și atunci n-ai nicio șansă să fii rău. It's kind of the same prayer. E cam aceeași rugăciune. But you're kind of switching the focus around. Dar schimbi atenția, modul în care o privești, perspectiva. In a way what you do is you turn
a prayer that is impossible into a prayer that is possible. Schimbi o rugăciune care nu are nicio șansă să fie să devină realitate în una care este într-adevăr posibilă. And I think that's an important maybe paradigm shifting lesson we can learn from this story. Și cred că aceasta este e un lucru foarte important care poate să ne schimbe perspectiva pe care putem învăța din această povestire. Now, I want to read a powerful quote from Steps to Christ. Vreau să citesc un citat important din Calea către Hristos. They're just printing a handout with quotes and stuff that we will use in Romanian, but it's a little delayed, so we'll just do the best. This quote is also on the handout that you will get. Se vor printa niște flyere cu citate importante din seminar și le vom primi la final, sperăm. So not everything we'll look at and share is in the handout, so it's still, nu tot ceea ce vorbim, puteți să vă luați notițe dacă vedeți ceva important, dar unele vor fi notate. Okay, so the quote says the following, page 47 in the English version. It says, many are inquiring, how am I to make the surrender of myself to God? Mulți se întreabă, așa spune citatul, cum aș putea să mă predau pe mine lui Dumnezeu? You desire to give yourself to Him, but you are weak in moral power. Îți dorești foarte mult să te predai lui, dar nu ai deloc putere morală. In slavery to doubt and controlled by the habits of your life. Ești sclav al îndoielii și ești controlat de obiceiurile vieții tale de păcat. Your promises and resolutions are like ropes of sand. Promisiunile și hotărârile pe care le iei sunt ca niște funii de nisip. You cannot control your thoughts, your impulses, your affections. Nu-ți poți controla gândurile, impulsurile, afecțiunea. The knowledge of your broken promises and forfeited pledges weakens your confidence in your own sincerity and causes you to feel that God cannot accept you. Amintirea promisiunilor pe care le-ai călcat și hotărârilor pe care nu le-ai îndeplinit parcă îți scade și îți slăbește încrederea în sinceritatea ta proprie și te face să te simți că Dumnezeu nu poate să te accepte. And now comes the underlined part of this quote. Și acum ajungem la partea subliniată, cea mai importantă. But you need not despair. Dar nu trebuie să să disperi. What you need to understand is the true force of the will. Ceea ce trebuie să înțelegi este adevărata putere a voinței. This is the governing power in the nature of man. Aceasta este puterea care guvernează natura umană. The power of decision or of choice. Puterea deciziei, a alegerii. Everything depends on the right action of the will. Totul depinde de acțiunea corectă pe care o face voința ta. The power of choice God has given to men, it is theirs to exercise. Puterea alegerii pe care Dumnezeu a dat-o omului este acolo pentru ca să ne exercităm. It says you cannot change your heart, you cannot of yourself give to God its affection. Nu poți schimba inima, nu poți să îi dai lui Dumnezeu inima și sentimentele tale. But you can choose to serve Him. Dar poți alege să îl slujești. You can give Him your will. Poți să-i dai voința ta. He will then work in you to will and to do according to His good pleasure. Atunci va lucra în tine și voința și înfăptuirea. Thus your whole nature will be brought under the control of the Spirit of Christ. Your affections will be centered upon Him. Your thoughts will be in harmony with Him. Atunci întreaga ta natură va fi adusă sub controlul Duhului lui Dumnezeu și sentimentele tale vor fi centrate pe El. Afecțiunea ta va fi asupra Lui și gândurile tale vor fi în armonie cu gândurile Lui. So it's a pretty long quote, but it's a really, really powerful quote. E un citat destul de lung, dar e foarte puternic. Basically, it says very clearly, we can't. Practic spune foarte clar că nu putem. The only thing really we can do is to give our will to God and say, and He needs to even work in us both to will and to do the right thing. Singurul lucru pe care putem face este să ne predăm voința lui Dumnezeu și atunci El va lucra în noi cu voința și în faptul. In ourselves we can't, you know, the Christian life is an impossible life. Prin noi înșine nu putem. Viața de creștin e de fapt o viață imposibilă. It's just as impossible as it was for Peter to walk on water. E la fel de imposibil cum era pentru Petru să meargă pe ape. Or for Lazarus to live and walk. Sau pentru Lazar să trăiască și să meargă. But praise the Lord, the good news is that
the impossible lies. Dar slavă fie dată lui Dumnezeu că vestea bună este că viața aceasta imposibilă. I guess this doesn't work maybe in Romanian, but in English it works very well. The impossible life is him possible. Viața aceasta imposibilă este de fapt sau e făcută posibilă prin Dumnezeu. So in his strength, in his power, it can happen. Prin puterea lui poate să se întâmple. Now basically what we will do in this seminar, we will look at there are many things, but we look at six key lessons for living a victorious Christian life. În seminarul acesta ne vom uita la șase lucruri cheie pentru ca să trăim o viață victorioasă de creștin. In a way you could say this is a very big topic. Basically all in Christian living, all the Bible could be included in this topic, you know. Am putea spune că e un subiect destul de larg, toată Biblia poate fi inclusă în discuția aceasta. But we will look at six important things that have, you know, been a great blessing to me and I trust it will also be a great blessing to you. Dar ne vom uita la șase lucruri importante care au fost o binecuvântare pentru Joakim și sperăm să fie binecuvântare și pentru noi. And the topic of surrender is a topic that I've also been thinking and, you know, studying much about also the last years. Subiectul acesta al predării a fost un subiect care pe l-a preocupat mult în, în timpul din urmă. You know, one when I was 17 years old, I think some of you maybe heard me tell my testimony before, I will not. Posibil că unii l-ați auzit pe spunându-și experiența de viață, dar când avea 17 ani. But God called me to basically surrender the dearest thing in my life, which was my plans to become a professional soccer player, you know, since I was a small kid. Dar Dumnezeu l-a chemat să-și predea planul acesta de a veni, de a deveni un jucător de fotbal profesionist, care era de fapt visul lui de când era mic. And you know, I was a talented, promised, had, you know, had possibilities to pursue that course, but God very directly, very abruptly called me to change path, very, you know, radically in my life. Chiar dacă avea talent în direcția aceasta, Dumnezeu l-a chemat să schimbe calea pe care o lua în viață foarte radical. It was difficult and, you know, I couldn't do it in myself to, you know, take that decision. A fost dificil și nu am putut prin mine însumi să iau această decizie. But by God's help I removed that idol, which I think it was, from my life. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu am rupt lucrul acesta în viața mea. And I never regretted it, you know. Though it was hard at the moment and I didn't understand. Da, și niciodată nu n-am mai luat n-am mai mers pe calea asta. And that was the time when I started to really get involved with, you know, preaching and Bible studies and mission trips and many different things that is much more exciting and meaningful and, you know, all this. Și tot în perioada aceea am început să mă implic în studii biblice, predicare, misiune. Okay, so another thing I can mention is we'll try to, you know, I will not just stand talking all the time. We'll try to make this seminar a bit more interactive, and it will help when we get the handout, you know, because I plan to use them in that part, you know. I will, yeah. Vom face puțin seminarul mai interactiv când vom primi flyerele. Okay, anyway, the first lesson of six lessons is we need to let Jesus live his life in us. Prima lecție din cele șase este că trebuie să-L lăsăm pe Iisus să-și trăiască viața Lui în viața noastră. And that's the thing, I think, you know, a lesson we can learn from the story with John Bradshaw and his son, right? We need to let Jesus, the only one that can be good, yeah, live his life in us. Asta am învățat și din istorisirea lui John Bradshaw, că Iisus este singurul care poate să-și trăiască viața Now, Lui în noi. Turn with me to Revelation, and chapter 3, Revelation chapter 3. And we'll read verse 15 through 17. I think we can probably ask for this in Romanian. Apocalypse, capitolul 3, versetul 15 through 17. Yeah, and this is basically, you know, a message from God to the Laodicean church, to the church, right in the time of the latter end, you know, in the time of the end, a message to us. Yeah. Acesta e un mesaj practic pentru noi, că e un mesaj către biserica Laodiceană în timpul ploii târzii. Deci, Apocalipsa 3 cu 15 la 17. Știu faptele tale, că nu ești nici rece, nici un clocot. O, dacă ai fi rece sau un clocot, dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici un clocot, am să te vărzi din gura mea. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic și nu știi că ești călos, nenorocit, sărac, orb și gol. So here it describes a very serious description that the people of God is far from where it should be, yeah?
Asta e o descriere destul de serioasă a stării în care ajung oamenii care se depărtează de Dumnezeu. As Ellen White wrote, that is still true today, and we have it in the book that writes, a revival of true godliness is the greatest and most urgent of all our needs. Așa cum zice Ellen White, o redeșteptare este cea mai urgentă și cea mai importantă dintre nevoile noastre. We think we have everything, right? Again and again, we think we are rich and we have everything, but God says that you are wretched, miserable, poor, blind and naked. Credem că suntem bogați și avem toate, dar Dumnezeu, de toate, dar Dumnezeu spune că ești ticălos, nenorocit, sărac, orb și gol. Now, there are two or several of these words are very interesting if you study it a little deeper. Sunt unele cuvinte folosite aici foarte interesante dacă studiem puțin mai în adâncime, în profunzime. Two of these words at least, they are only used two places in the Bible. Două din cuvintele de aici sunt folosite doar de două ori în Biblie. And if you go to the other place besides this passage, you learn some important lessons for Laodicea, some powerful lessons. Și dacă căutăm pasajul în care mai este folosit cuvântul de aici, vom învăța niște lecții foarte importante pentru. One of these words is the word wretched, the first verse. Unul dintre cuvinte este ticălos. It's only used here and one more place in the Bible. E folosit doar aici și încă într-un loc în Biblie. Anyone knows where that place is? The other place this word is used? Mai știe cineva unde mai apare cuvântul ăsta? Poate în românește apare de mai multe ori, cine știe. The Greek word, by the way, is talaipieros. Ok, cuvântul în grecească este talaipieros. Anyone knows? Știe cineva? Very interesting. Let's go there. It's in Romans chapter 7. În Romani, capitolul 7. This is the passage we were reading from a little bit before. Basically, Paul here describes how he wants to do the right thing, but he can't. You know, he wants to live the good life. He wants to be a Christian, but he has, you know, he doesn't work. You know. Aici Pavel descrie cum își dorește foarte mult să trăiască o viață de creștin, dar nu poate, nu reușește să facă lucrul. And then he says, we will not take time to read the whole passage, but he says in verse 24, Romans 7, verse 24, he says, "O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death?" Romani 7:24. O nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Through his own experience, he says, "Man, this is impossible." Din experiența lui, îi dă seama că e imposibil. But praise the Lord, his experience doesn't stop there. Dar slavă Domnului că experiența lui nu s-a oprit acolo. He continues to go on and describe the life in the spirit and how God, by God's grace, we can live a new life. Continuă să descrie viața pe care o primește prin Duhul Sfânt și cum Dumnezeu îl conduce să trăiască viața nouă. But in this verse 24, that's the same talaipieros, the same word that was used in the Laodicean message. În versetul acesta 24 apare cuvântul, același cuvânt care este folosit în mesajul către Laodicea. I don't believe that's a coincidence. Cred că nu e o coincidență. I believe God knew when he inspired John and Paul to write. Cred că Dumnezeu a văzut și a știut că în momentul în care l-a inspirat pe Paul și pe Ioan să scrie. That the church in the end, the church today, că biserica în zilele acestea, we needed to learn an important lesson from this passage. Noi, biserica, trebuie să învățăm o lecție importantă din aceste pasaje. I think we needed to learn, like this what we need to learn, we need to get a paradigm shifting experience, yeah? Ceea ce trebuie să învățăm e o lecție care să ne schimbe perspectiva. Understanding that we can impossible surrender and live a victorious Christian life. Să înțelegem că e imposibil să ne predăm și să trăim o viață de creștin. We need to switch to pray around instead of praying, "Lord, help me to be good." But I'm sure Paul, he prayed. He was an honest, a zealous man who was religious. He wanted to do the right thing. I'm sure he was sincere. În loc să ne rugăm, Doamne, ajută-mă să fiu bun, și sunt sigur că Paul era sincer și se ruga cu adevărat din toată inima să îl ajute Dumnezeu. And the Laodiceans are also sincere, but they don't understand some key things they need to understand. Și laodiceenii și ei sunt sinceri, dar nu înțeleg unele lucruri foarte importante pe care trebuie să le înțeleagă. But he and we need to learn to switch the prayer around. Instead of, "Lord, pray, help me to be good," we need to pray, "Lord, come into my life. I can't, but you need to live your life in me. Take my will, Lord. I can't even surrender my will to you. You need to live your life in me."
trebuie să înțelegem că trebuie să schimbăm rugăciunea. Să spunem, Doamne, vino Tu în viața mea, eu nu pot, trebuie ca voința să mi-o predau Ție. Otherwise, if we don't learn this lesson, we can try and try and try and we can try all our lives, and many people have done so, but we will never be able to really live the Christian life. Dacă nu facem asta, vom încerca toată viața și ne vom chinui și mulți oameni au făcut asta, dar niciodată nu vei fi în stare să trăiești viața adevărată de creștin. It's an impossible life, but praise the Lord, it is impossible. E o viață imposibilă, dar slavă Domnului că e posibilă prin El. So our first lesson, we need to let Jesus live His life in us. Deci prima lecție, trebuie să lăsăm pe Dumnezeu să-și trăiască viața Lui în noi. Now, I wanted us to, I think we'll try to do it as best as we can without the handouts, a little more interaction. Încercăm să avem o parte interactivă fără. I think, as I said, all of you have something to write with. What I will do is I will tell you some verses, and then we can split up maybe like two or three together. Noi vă vom spune niște versete și apoi ne vom împărți în grupe de 2-3. And then take a few minutes to discuss. I will give you a few questions. But I can give you the verses first. So you can try to write it down, and then you can look it up together and read it in Romanian. And then we'll discuss a few questions. Notați-vă versetele pe care le spunem și apoi să discutăm câteva întrebări despre ele. So you can write down Luke 9:23. Luca 9:23. Romans 12:1-2. Romani 12:1-2. And 1 Corinthians 10:31. 1 Corinteni 10:31. Mark 10:29-30. Marcu 10:29-30, versetul 29-30. 2 Corinthians 10:4-5. 2 Corinteni 10:4-5. And Isaiah 55:7. Și Isaia 55:7. And yeah, we can take the last one, Ezekiel 18:30-32. Și Ezekiel 18:30-32. You have some more verses in the handout on this as well. So I want us basically to split up to groups 2 and 3, read these verses together, and then to talk about the following. Să ne împărțim pe grupe de 2-3 persoane să citim versetele împreună și apoi să discutăm despre întrebările. What does it mean to surrender to God, to fully surrender to God? Ce înseamnă să te predai cu totul lui Dumnezeu? And then, why is it important? Și a doua întrebare, de ce este important? Okay, so let's take, I don't know, maybe 5-6 minutes to read and talk about this, and then we'll talk about it together. Okay, să ne împărțim pe grupe să discutăm. Okay, I think we have limited time, so I think we need to move on. Still on our first point. Some short thoughts. What does it mean to surrender to God, fully surrender to God? What does that entail? Câteva idei din partea voastră. Ce înseamnă cu adevărat să te predai lui Dumnezeu? Ce presupune lucrurile acestea? Câteva idei din... Some thoughts. Niște concluzii. I hardly talk, so I know you have some thoughts. Yeah. Okay. Să te lași de calea ta. Okay, so he said that you should renounce your way, your sins, everything. Okay. Yeah. Mm. Okay. So she said that maybe sometimes you'll not be rewarded for the good decision that you take in this life. So we have to be disinterested, to take this decision disinterested. Not selfish, yeah. Yeah. Not expecting a reward. Other thoughts? What does it mean to surrender? I say they. Yeah.
Ok, hai că eu repet mai tare. Să-ți predai voința lui Dumnezeu, mintea ta întreaga ființă. Ok, so surrender your will, your mind, everything you have. Yeah, we clearly see with, you can look in many verses and quotes, basically surrender everything, peste tot pe unde găsești ideea aceasta, ideea este că trebuie să predai totul. In our thoughts, you know, some of these verses said, bring every thought into captivity in Christ, and it entails all our being and life, and Chiar și gândurile, am descoperit în unele versete că trebuie și gândurile să ți le predai, și toată ființa e cuprinsă. Why is it important? De ce este important să te predai? A doua întrebare, câteva idei, câteva răspunsuri? Ok, because you can't perfume? Ok, you can belong to someone if you don't surrender to. Deci răspunsul a fost că nu poți să-i aparții unei persoane dacă nu te predai persoanei respective. Okay. Mesajul Evangheliei este că poți să trăiești chiar dacă ai păcat. Nu, you can't live if you have sinned. Okay. Dacă ai păcătuit, metoda prin care poți totuși să trăiești să-ți predai viața lui, ok? Bine așa? I like to put it like this. God wants to take everyone to heaven, clearly. God loved the world, he says, yeah? Dumnezeu vrea să ne ia pe toți în cerul, Dumnezeu a iubit lumea. But if he would do that, heaven would not be heaven. Dar dacă ar face lucrul acesta, cerul n-ar mai fi cer. You would have selfishness, you would have strife, you would have arguments. Heaven would not be heaven. Dacă le avea pe Hitler sau alți oameni groaznici, avea acolo răutate și cerul n-ar mai fi cer. Something needs to happen with us in order to be part of his kingdom with perfect love, peace and joy and harmony, that he wants everyone to be part of. Trebuie să se întâmple ceva în noi pentru ca să putem fi parte din împărăția aceasta în care va fi doar dragoste, pace și armonie. Not only something, but a complete transformation, a change of heart. Jesus said you need to be born again, a complete, Nu doar ceva puțin, ci o transformare completă, o schimbare a inimii. Dumnezeu a spus că trebuie să ne naștem din nou. So it's a matter of life and that is, it's our spiritual destiny hinges on if we surrender fully or not. Și e o chestiune de viață și de moarte, de destinul tău veșnic, dacă te predai sau nu. I want to read a quote. This one is also on the handout. Vă mai citi un citat care va fi tot pe flyerile pe care le vom primi. It's Ellen White. She writes basically that there are many that call themselves Christians that do not fully surrender to God. Ellen White spune că sunt mulți care spun că sunt creștini, dar nu se predau cu totul lui Dumnezeu. They do not take up the cross and follow Christ in the path of self-denial and sacrifice. Ei n-au luat crucea și nu-L urmează pe Hristos pe cărarea sacrificiului și renunțării la sine. And then she says, they never know what it is to have peace and harmony in the soul. Niciodată nu știu cum e să ai pace și armonie în suflet. For without entire surrender, there is no rest, no joy. Pentru că fără o predare completă, totală, nu este pace și nu este bucurie. We can't have true rest and peace and joy without a full surrender to God. Nu putem avea adevărată pace și bucurie fără o predare completă lui Dumnezeu. And then she writes, listen to this, she writes, almost Christians, yet not fully Christians. Aproape creștin, dar nu complet, nu creștin cu adevărat. They seem to be near the kingdom of heaven. Parcă ar fi aproape de împărăția lui cerurilor. But they do not enter therein. Dar nu intră niciodată acolo. Listen to this. Almost but not wholly saved. Aproape dar nu cu adevărat salvat. Means to be not almost but wholly lost. Înseamnă că ești aproape, dar de fapt nu aproape, ești total pierdut. That's a serious word. E o idee foarte serioasă. May that not be true for any of us or any of our loved ones. May we
surrender fully to God through His strength. Dar însă nu fie adevărată pentru nimeni dintre noi și din cei dragi ai noștri, ci să ne predăm adevărat lui Dumnezeu prin puterea Lui. Now, there is a story that is told. It's only a story, but I think it illustrates a good lesson. Este o povestire care ilustrează o lecție foarte importantă. There was a man that wanted Jesus to come and visit him in his home. A fost odată un om care își dorea ca Isus să vină și să-l viziteze. So he built this beautiful multi-story home, you know, and he prepared a room for Jesus. Așa că a construit o clădire cu multe etaje și a pregătit o cameră pentru Isus. And one day Jesus came and knocked on his door. Și într-o zi a venit Isus și a bătut la ușa lui. And he said, "Lord, I made room for you. Come in, look at it. You know, it has everything." Și omul i-a spus, Doamne, uite, am pregătit o cameră pentru tine, vină și vezi că are tot ce trebuie. It has a nice view outside, a beautiful bed, an office, everything. Are o priveliște frumoasă afară, un pat, un birou. And he says, just rest here quietly and I will even bring you breakfast, lunch and dinner and you know, this is us, you know, thank you. Și spune, odihnește-te aici, să-ți aduc mesele, mâncare. Iisus îi spune, mulțumesc. Rest well, please, you know, and he goes away. Și omul îi spune, Jesus says that? The guy. Ah, okay. Omul îi spune, odihnește-te aici și pleacă. That night, there was a knock on the door of this house. În acea noapte, a mai bătut cineva la ușa casei. It was a very ugly knock. A fost un ciocănit cam neplăcut. And the man went there and he opened the door and there was a demon at the door. Omul s-a dus și a deschis ușa și a descoperit că era un demon la ușa lui. And he was fighting and after 1 hour he finally was able to close the door and leave the demon out. S-a luptat din greu și abia după o oră a reușit să închidă ușa și să-l lase pe demon afară. And he was kind of irritated. Era cam supărat, enervat. Because he said, you know, here I am wrestling all by myself and Jesus is just upstairs and he doesn't even help me. Pentru că se gândea aici, mă lupt și mă chinui singur cu demonul acesta și Iisus e sus în cameră și nu vine să mă ajute. But, you know, he didn't say anything because Jesus was his guest, so, you know. N-a spus nimic pentru că Iisus era musafirul lui. Next night, 2 demons came to his door. În noaptea următoare, 2 demoni au venit la ușa lui. This time, it took him 2 hours to close the door. De data aceasta, a avut nevoie de 2 ore să reușească să învingă și să închidă ușa. But what really scared him was that before they left, ce l-a speriat cel mai mult a fost că înainte de a pleca, they said, "Tomorrow Satan himself will come and you will not be able to close the door on him." Ei au spus că mâine Satan însuși va veni și nu vei reuși să închizi ușa. So now he was really scared. Și în momentul acela s-a speriat cu adevărat. He decided to talk with Jesus about it. S-a decis să-i spună lui Iisus de problema aceasta. He says, 2 days ago I wrestled for 1 hour to close the door for the demon. Că 2 zile m-am luptat cu demonii, câte o oră, câte 2 ore. Yesterday 2 hours. Ieri 1 oră. And I'm concerned because tonight the devil himself is coming. Și mi-e foarte teamă pentru că noaptea aceasta Satan însuși va veni. And you were just here in the room and you didn't even help me. Și era aici în casă și nici măcar nu m-ai ajutat. But then Jesus said to him. Dar Iisus i-a spus. You know when you brought me here? I-a spus că știi când m-ai adus aici? You brought me into this room and you closed the door and you said this room is for you. M-ai adus în camera aceasta, ai închis ușa și ai spus camera asta e pentru tine. You didn't offer me the whole house. Nu mi-ai oferit acces în întreaga casă. Now if you want the whole house to be mine. Dacă vrei ca întreaga ta locuință să fie a mea. Let me answer the door tonight. Lasă-mă pe mine să răspund la ușă în seara aceasta. But you just offered me one room and I didn't step out of the room because that's what you offered me. Mi-ai oferit doar o cameră și n-am ieșit pentru că asta mi-ai oferit. And the man knelt down before the Lord and he confessed his sin. Lord, I'm sorry. I didn't understand. Omul a îngenunchiat în fața lui Iisus și a mărturisit păcatul și a spus, Doamne, îmi pare foarte rău că nu am înțeles. The whole house is yours. Întreaga casă e a ta. And this is, okay, then don't worry. I will answer the door tonight. Și Iisus a spus, bine, nu-ți fă nicio grijă că eu voi deschide ușa în seara asta. That night you could almost smell the, you know, the sulfur, this volcano smell, you know. În noaptea aceea aproape că puteai să simți mirosul de sulf. Coming from, you know, underneath the door and the man was trembling. Intrând pe sub ușă și omul a început să tremure. But Jesus said, no. Yes. Dar Iisus i-a spus, nu, stai liniștit și în pace. I know how to answer the door. Știu cum să răspund la ușă.
Bang, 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 bang. Ați auzit un... Open the door. Deschide ușa. And Jesus just calmly went over to the door. Dumnezeu s-a dus, Iisus s-a dus calm către ușă. And he says, good evening, can I help you? Și a spus, bună seara, pot să te ajut? And he was Satan himself. Și era chiar Satana însuși. And Satan took a look at him and he said, sorry, wrong address. Satana l-a văzut pe Iisus și a spus, oh, scuze, am greșit adresa. No fight, no pressure. N-a mai fost nicio luptă, nicio presiune din partea lui. Why? De ce? Satan is already at the foot of the bow. Satana este deja un dușman înfrânt. All authority has been given to him. He has no chance. Toată he has no chance. Știe că nu are nicio șansă, nu mai are nicio autoritate. But the thing is, you know, if we just give Jesus a piece of our heart, ideea este că dacă îi dăm lui Iisus o bucățică din inima noastră, he can't win all our battles. Nu poate să ne câștige cu totul. We have to give him everything withholding nothing. Trebuie să-i dăm totul sau nimic. Now, will that affect you know, the music we listen to? Se referă asta și la muzica pe care o ascultăm? What we watch, what we put into our stomachs? Ceea ce privim, ceea ce mâncăm. How we use our time, it will affect everything, yeah? Cum ne folosim totul, într-adevăr afectează totul. I recently came over a good quote that said a part-time Christian. Un citat foarte bun spune că un creștin cu normă pe jumătate, cu cannot normă, overcome a full-time devil. Nu poate să învingă un diavol cu normă întreagă. We need to surrender everything. So that's a key thing, a fundamental thing. Trebuie să ne predăm cu totul. Asta e un lucru cheie, fundamental. Now the second key that I want to talk a little bit about. Al doilea lucru cheie pe care vrem să-l discutăm puțin. Is we need a living relationship and constant communion. Avem nevoie de o relație vie și de o comuniune constantă. You know, Jesus said this is life eternal, that they might know you, the only true God. Iisus a spus că aceasta este viața veșnică, să vă cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat. Man do not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of God. Omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. If we don't eat, you know, in a short time, you know, it doesn't work. We need food every day, and similarly, we need spiritual food and communion with God every day. Cum nu putem să trăim dacă nu mâncăm în fiecare zi, avem nevoie de hrană spirituală și comuniune cu Dumnezeu în fiecare zi. Now, I can't show you the picture, but maybe some of you heard of it. Tini Finley, wife of Mark Finley. Ok, este o poză poate mai renumită. Tini Finley, soția lui Mark Finley. At the age of 70, she ran her first marathon. La vârsta de 70? Yeah, 70. Ok, la vârsta de 70 de ani a alergat în primul maraton din viața ei. You know how long is a marathon? Știți câți kilometri are un maraton? Approximately 42 kilometers. Cam 42. E o alergare lungă. She ran it in 6 hours, 4 minutes and 2 seconds. A reușit să termine în 6 ore, 4 minute și câteva secunde. And you know it's she placed number 3 in her age class. A reușit să termine a treia în categoria de vârstă. It was in Florida, Celebration Florida, it was a big marathon. În Celebration Florida a avut loc acest maraton. And you know many understandably were amazed by this 70-year-old woman running her first marathon in such a good physical condition. Și de înțeles că foarte mulți s-au mirat cum de femeia aceasta a reușit să alerge maratonul acesta și avea o condiție fizică atât de bună. And in a way it's very interesting actually. They did it kind of they were gathering like it was kind of like gathering money for a big evangelistic project that she and her husband is working on. De fapt scopul maratonului a fost să strângă niște bani pentru un proiect evangelistic foarte mare pe care l-are ea și soțul ei. Like a evangelistic basically training community church and training center in Virginia. Un centru de instruire evangelistică în Virginia. So through this race people donated, you know, in connection with the race, and she got like around $70,000, so quite some money for this. Și la finalul cursei a câștigat 60.000 de dolari, destul de mult. But anyway, before the race, the health director of the, you know, general conference called her up.
Înainte de cursă, de maraton, directorul cu sănătatea de la conferința generală a sunat-o. You know, to pray with her before the race and to encourage her. Să se roage împreună cu ea și să o încurajeze. And then he told this interesting story. Și apoi a spus istoria asta interesantă. There was this boy that was running this long distance race. Era odată un băiețel care alerga, un băiat care alerga o cursă lungă. And so this small boy, he was running and running and running, but soon he became tired. Și alerga de ceva vreme, dar la un moment dat a obosit. But he kept pushing on and pushing on and pushing on. His small legs were moving and pumping and you know. Dar a continuat să încerce și cu picioarele micuțe să meargă înainte cât putea. But as he did, it seemed like he was talking to someone. Dar pe măsură ce alerga, se pare că vorbea cu cineva. So after the race, someone asked him, "Who are you talking with?" Și după cursă, cineva l-a întrebat cu cine vorbeai în timp ce alergai. And the boy said, "I was talking to God. I was praying." Și băiețelul spunea, vorbeam cu Dumnezeu, mă rugam. Well, son, what were you praying about? Și a fost întrebat despre ce, cu privire la ce te rugai. And then he said, "I prayed, Lord, you lift them up and I will let them down." Și băiețelul se ruga, Doamne, eu n-am înțeles. Doamne, ridică-mi cu picioarele că eu pot să le las jos. And that's, you know, that was also when Tini ran this race, she said, "Lord, you lift these legs of mine up and I will let them down." Și la fel se ruga și Tini, soția lui Mark Henry, când alerga cursa. Doamne, tu ridică-mi picioarele că eu le pun înapoi jos. And I think we can learn a powerful, very important spiritual lesson through this story. Cred că putem învăța o lecție importantă, foarte puternică, din această istorisire. You know, in our Christian life, we are dependent, utterly dependent on God at every step. În viața noastră de creștini suntem complet dependenți la fiecare pas de Dumnezeu. And I want to read a few quotes. This one, I think, is not in the handout. The first one is from the Great Controversy, page 530. Un citat din marea luptă. It says, "No man is safe for a day or an hour without prayer." Niciun om nu este în siguranță o zi sau chiar o oră fără rugăciune. And this quote is from Prayer Book Prayer, also by Ellen White, page 123. Încă un citat din cartea Rugăciune de Ellen White. It says, "I wish I could impress upon every worker in God's cause the great need of continual earnest prayer." Îmi doresc atât de mult să pot să conștientizez fiecare lucrător în cauza lui Dumnezeu cât de importantă, cât de mare este nevoia de rugăciune continuă. They cannot be constantly upon their knees, but they can be uplifting their hearts to God. Nu pot să stea întotdeauna în genunchiați, dar pot întotdeauna să își înalță inimile către Dumnezeu. And then another quote, it says, "It's not safe to lose sight of Christ for one moment." Și un alt citat spune că nu este sigur să-l pierzi din vedere pe Hristos pentru un singur moment. The mind should be kept in a prayerful prayer, looking to Jesus moment by moment. Mintea trebuie ținută într-o stare de rugăciune, uitându-se către Isus în fiecare moment. Not week by week, day by day, moment by moment, asking at every step, "Is this the way of the Lord?" Nu săptămână de săptămână, ci în fiecare moment, întrebându-se la fiecare pas, este aceasta calea Domnului? This is the way Enoch walked with God. Asta e modul în care Enoch a umblat cu Dumnezeu. So, you know, we live in a battle. It's a real battle that is going on between good and evil behind the scenes. Yeah. Trăim într-un război, într-o bătălie între bine și rău, chiar dacă în spatele scenei. So we really need a living relationship and a constant communion with God. Așa că avem cu adevărat nevoie de o relație vie și o comuniune constantă cu Dumnezeu. Without that, we will be for sure be defeated by the enemy. Fără asta, cu siguranță că vom fi înviși de dușman. Now I want us to again now split up in groups, and I want you to talk together about the following. Ne vom împărți din nou pe grupe și vom vorbi despre următoarele întrebări. How have you been blessed by, you know,
studying the Bible, prayer, like communion with God, like talking about practical things that have been a blessing to you in your personal time with God. Okay, să împărtășim ce lucruri practice au fost o binecuvântare pentru noi în relația noastră zilnică cu Dumnezeu. Rugăciune, studiu biblic, ce obiceiuri ne-au fost o binecuvântare? Because many times I think we pray, we study the Bible, but sometimes, you know, this is something we need to learn, and sometimes many small things that can help us to really be blessed by these things. Da, toți ne rugăm și studiem, dar sunt poate unele lucruri și unele obiceiuri micuțe care ne-ar putea ajuta mai mult. So let's take some time, split up in groups, and then we will talk a little bit about it together afterwards, some practical advices that we have been blessed by, and yeah. Okay, ne împărțim și discutăm puțin pe grupe. Time to start. Okay, so let's... maybe we can have a short word of prayer before we continue. Haideți să ne rugăm înainte de a continua. Dear Father, thank you again for the opportunity to learn more. Lord, we want to learn how we can let you live your life in us. Tată, îți mulțumim pentru ocazia aceasta de a învăța. Ne dorim să învățăm cum putem să te lăsăm pe tine să trăiești în viețile noastre. And to surrender fully to you so that your great and grand plan for our lives can become a reality. Și să ne predăm cu totul ție, astfel încât planul tău măreț pentru viețile noastre să devină o realitate. So lead us the remaining time we have. Thank you, Lord, that you will be with us. Condu-ne în timpul care rămâne și îți mulțumim că vei fi cu noi. In Jesus' name. În numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Okay, so do you have, let's share together a little bit, some thoughts, things that have been a blessing to you, some practical things that have been a blessing to you in your maybe prayer life, Bible study, generally your relationship with God. Haideți să împărtășim câteva lucruri care au fost o binecuvântare pentru noi în viața noastră de rugăciune, relația cu Dumnezeu. Okay, any thoughts? Someone wants to share something that have been a blessing to you? Idei practice? Okay. Very important too, I think, also especially in the beginning of the day. E foarte important ca la începutul zilei să ai timp de Dumnezeu. You know, when the Israelites received the manna, când israeliții primeau mana, if they didn't pick it up early, dacă nu culegeau de vreme, dimineața de vreme, se topea. And same with us, you know, all the cares and everything. And this is our example also start of the day with God. Și la fel și cu noi. Avem de exemplu în viața lui Iisus că trebuie să începi ziua cu Dumnezeu. Other thoughts? Alte idei? Starting in her field of work, and every day seems to be different for her because she's never met with them. So when she is working, she's trying to. She notices that her mind is like blank because she's concentrating on what she's doing. So she finds the five days where she speaks with God and she asks him. Sorry. Okay, so scuze că nu am reușit să facem. So she said that because she has this habit of talking to God, her mind is there. She's not thinking of other things. You know, she's always. Este corect, poți să spui tu o confuzie că nu știu, nu am reușit să spui, da. I was just saying
that when I work sometimes, you know, it can be different and difficult. I'm just, you know, like nervous to do everything fine. Yeah. And then I have this safe place where I go, yeah, and I'm just me with God. I don't think about the other things in life. I just think about doing things good and being with God at the same time. So it gives me power. Yeah. Because everything I do is that God you do it for me. It's with my hand. You do it right way. Because when I read sometimes in the Bible, my mind will go away. But when I'm there working and talking to God in this way, it just stays there. Yeah, thank you. I think it's good, you know, it's important to start the day with God, but we also, you know, constant communion, right? We need the connection throughout the day as well. E important să începi ziua cu Dumnezeu, dar și pe parcursul zilei să păstrezi conexiunea cu El. So I think it's good to have a specific place, but both at home maybe, and even at work or other places where we actually can be alone with God as well. Și e important să ai un loc un loc special în care să poți să întâlnești cu Dumnezeu și acasă și poate și la lucru dacă se poate. One thing it reminds me of, one thing that helps me to also throughout the day is, you know, when for instance if I travel maybe or if I, you know, when I work as an electrician. Un lucru care mă ajută în timpul zilei când călătoresc poate sau la munca mea sunt electrician. Yeah, often I get time to pray but also to listen much on audio verse. Both on sermons or audiobooks, I listen much to, and right now I'm listening to the testimonies of anyone. Uneori mă rog, alteori ascult cărți audio, poate mărturiile sau Sfânta Scriptură. So that's really a great thing to help. Also, Bible memorization is another great thing that can help us throughout the day, you know, to have our mind stayed on God. Și memorarea versetelor din Biblie ne ajută pe parcursul zilei să ne păstrăm mintea către Dumnezeu, îndreptată către Dumnezeu. Other things someone wants to share? Some things, yeah. Okay. Awake, memorize. First. Okay, so she set her phone display with the verse. And that's the way to remember them. Okay. It's a very good app actually as well, Scripture Typer is called, for Bible memorization. It's aplicație foarte bună, Scripture Typer. It's really, yeah, I think that's really something we should do. That's really a great blessing. And for us personally, and also a healthy thing for us in ministry, reading out the memorarea poate fi o binecuvântare foarte mare pentru noi, dar și în misiune. It's like, it really helps the truth to become a part of you. Not just something you hear, but it just becomes who you are. Adevărul devine o parte din tine, nu e ceva ce doar auzi, ci devine parte din tine. Okay, I think we need to move on. I wish we could talk more about this, but anyway, it's really important. It's a important topic. Okay, important. Cred că vom continua. Lesson number 3. A treia lecție. To live a life of victory. Fully surrendered to God. Pentru a trăi o viață de victorie complet predată lui Dumnezeu. That is, we must earnestly embrace the gift of prophecy and specifically God's prophet for this generation. Trebuie să înțelegem adevărul profeției, darul profeției și profetul lui Dumnezeu pentru generația aceasta. Now we have some spiritual gifts, you know, it's listed different spiritual gifts in the Bible, right? Teachers, pastors, evangelists, different things, yeah? Avem diferite daruri spirituale care sunt sunt prezentate în Biblie. Profesor, pastor. Anyone know how many places we have this list in the Bible of spiritual gifts? Știți în câte locuri avem lista aceasta de daruri spirituale în Biblie? De câte ori apare? Three places, four lists. În trei locuri apar patru liste. 1 Corinthians 12. 1 Corinteni 12. That's, by the way, a chapter that might encourage us to memorize. Also 1 Corinthians 13. 1 Corinteni 12 și 13 sunt două capitole pe care ne încurajează să le memorăm. Romans 12 and Ephesians 4. Romani 12 și Efeseni 4. Now, all these gifts are important for us as believers and our salvation and everything. All gifts are important. Toate darurile acestea sunt importante pentru noi ca și creștini și pentru salvarea noastră. But one thing that is very interesting to notice is that there is only one of all these gifts that are
that are listed in the spiritual gifts, you know. Dar e important de observat că unul singur dintre darurile acestea de pe listă de daruri spirituale. There is always one. There is only one of them that is always mentioned in all these three places, in all these four lists. E unul singur care în toate aceste locuri din Biblie este apare în toate locurile acestea. Now guess which one that is. Ghiciți care dintre ele? The gift of prophecy. Darul profeției. Not only that, it's always listed either as number one or number two in the list. Și nu numai atât, ci întotdeauna e pus pe primul loc sau pe al doilea loc din lista de daruri. I think that tells us that if there is one of all these gifts in the church that we really need, that it's really important, it's the gift of prophecy. Cred că ideea este că care trebuie să o înțelegem de aici, dacă e un dar al Spiritului, al Duhului Dumnezeu pe care trebuie să-l avem în biserică, acesta este darul profeției. And if there ever was a time when the gift of prophecy was important, it is today. Și dacă a fost vreodată un timp în care darul profeției este fie cu adevărat important, atunci timpul acesta sigur e astăzi. You know, one of the, for instance, if we read in Ephesians chapter 4, one of the reasons or tasks of the gifts are to help us not be thrown here and there by every wind of doctrine, to help us to stand against deceptions and false teaching. În Efeseni 4 spune că unul dintre motivele sau scopurile darului profeției este să ne ajute să nu fim bătuți într-o parte și în alta de învățături false, ci să rămânem la adevărul lui Dumnezeu. If that ever was important, it is today with so much religious confusion, even in our own church on different beliefs. If it ever was important with a prophet to help us stand firm on the truth in that time it is today. Dacă vreodată a fost important ca un profet să ne ajute să stăm lângă adevărul lui Dumnezeu este astăzi. Now, the heartbeat of prophecy, you call it, the key reason of the gift of prophecy. Motivul cel mai important, motivul cheie pentru care darul profeției este dat, este să ne conducă către o relație vie și dinamică. And make us wise unto salvation, to use the language of 2 Timothy 3. Da. Și să ne facă, nu știu care make us wise unto salvation. What is the verse? Okay, in 2 Timothy 3, să ne facă înțelept către salvare. Nu mai știu exact cum e versetul. Now, King Saul. Regele Saul. He was rejected by God and lost his kingdom, yeah? Respins de Dumnezeu și a pierdut împărăția. Why was he rejected? What was it actually that led to? You remember the story? What did he fail to do? Ce a făcut de Dumnezeu l-a respins, l-a dat deoparte? Care a fost motivul pentru care și-a pierdut? Poftim? Okay, idolatry, and the fact that he sacrificed. When he was not supposed to. Yeah. It's several things, but a key, what we refer to is, I think, what I was thinking of, that story. When Samuel had told him to wait. Povestirea este, sau momentul e atunci când Samuel i-a spus să aștepte. But he becomes impatient, and right before Samuel comes, he does something that only the priest is allowed to do, and he sacrifices. Dar își pierde răbdarea și exact înainte de a ajunge Samuel, Saul face ceea ce doar un preot avea voie să facă. So, a key reason to why he was rejected and lost his kingdom was basically he failed to listen to and follow to God's prophet for his generation in the way he should have. Deci, motivul principal pentru care a căzut, pentru care a fost respins, a fost că nu a reușit să asculte de profetul pe care Dumnezeu îl pusese în timpurile acelea în poporul Israel. Similarly, many people in our church will lose the kingdom of heaven. Și în același fel, mulți oameni din biserica noastră vor pierde împărăția cerurilor. Because they fail to listen to and follow and embrace God's prophet for this generation as they should. Pentru că nu reușesc să asculte și nu vor mai asculte de mesajul profetului Dumnezeu pentru generația noastră. It's a matter of life and death. Și asta este o chestiune de viață și de moarte. Now, suppose that we are, imagine with me that we are about to travel out on a journey with a ship. Yeah. Să ne imaginăm că trebuie să plecăm într-o călătorie pe un vapor. And you know, this old ship and the owner of the ship gives
you know, this group or whatever, you know, the book of direction says, hey, if you follow this book, you'll come safely to your destination on this journey. Și e un vapor destul de vechi, dar proprietarul vaporului le dă pasagerilor o cărțitură cu instrucțiuni pe care trebuie să le urmeze pentru ca să ajungă în siguranță la finalul călătoriei. But it's very important that you follow what it says, yeah? Cel mai important este să urmărești instrucțiunile. So the journey starts and soon we realize that, hey, it's just general principles, it's not very detailed, but it's principles that will help us in the journey. Și începe călătoria și repede ne dăm seama că instrucțiunile acelea sunt niște principii mai generale, nu e ceva foarte specific. But then it also says that in the end of this journey will be especially difficult and challenging. Cărticica aceea mai spune că la finalul călătoriei vom avea o încercare foarte grea, va fi foarte greu. You know, the changing features of the coast and the tempest and the quicksands and it would be very difficult the last part to get into the harbor. Ultima parte, pentru ca înainte de a ajunge în port, va fi foarte dificil, aproape de coastă, cu furtuni și nisip. But for that, and what it says in the book, but for that part of the journey, I will send a pilot that will meet you and will help you and guide you through the last difficult, dangerous part of the journey. Și proprietarul spune că, da, în momentul acela de final, voi trimite un pilot care să vă conducă și să vă ajute să ajungeți în siguranță în port. So the time comes, you know, we come with the ship and we come into that last difficult part. Și ajungem în momentul acela foarte dificil la finalul călătoriei. And as promised, this pilot shows up. Și așa cum ne-a fost promis, pilotul acesta apare. But when he does, someone on the boat, yeah. Dar atunci când el vine cineva din vapor, they say, no, we have the original book of direction, that's fine, that's enough with us, that's been fine so far, we'll manage. Cineva spune că nu, avem cartea asta cu instrucțiuni de la început, o să ne descurcăm, nu, nu avem nevoie. But some of us says, hey, no, we need to listen to the pilot, we need to follow the pilot. Alții spun că nu, trebuie să ascultăm de pilotul acesta, trebuie să ascultăm instrucțiunile lui. Now, who is now really following the book of directions? Acum cine mai merge după instrucțiunile din carte? Those who don't listen to the pilot, those who want to follow the pilot like the book said you should, yeah? Cei care nu ascultă de pilot sau cei care vor să îl asculte așa cum spune cartea, care trebuie să asculte. Clearly, of course, those who want to listen to the pilot. Sigur, ultima categorie, cei care vor să asculte. Now, I think, you know, we could talk for 20 hours or more, you know, about the topic, but I think we clearly see, I think this is a very good illustration for, you know, anyone who has prophecy for this generation. Asta e ilustrație foarte bună cu privire la Ellen White și la profetul acesta pentru ultima generație. God told us that the last part of our journey would be especially difficult. Dumnezeu ne-a avertizat că ultima parte din călătoria pe acest pământ va fi foarte grea, foarte dificilă. But for this part, he said we would raise up a prophet. Dar a spus că pentru perioada aceasta va ridica un profet. And actually, it's very interesting. I think we could expect to see a prophet in the time of the end, in the last remnant, yeah. But specifically, even around the year of 1844, we should have expected to see God raise up a new prophet. Exactly what happened. Și posibil că ne așteptam oricum ca în timpul rămășiței să apară un profet, dar mai specific în jurul anului 1844 trebuia să ne așteptăm să apară un profet. And you know, in December of 1844, you know, God gave this great gift to his last remnant. În decembrie 1844, Dumnezeu a dăruit rămășiței acest mare, mare dar. Now I hope we'll get the handouts very soon. Sperăm să primim flyerele cât de repede. Because I want to ask you something. Before we do, let me ask you. Do you know how much has anyone written? Știți cam cât, cam ce cantitate a reușit Ellen White să scrie, cam câte pagini, câte cărți? De-a lungul timpului. Știe cineva aproximativ niște 48 books? Yeah, it depends on how you count, actually. Ok, depinde cum calculăm.
was 24 published books when she died. 24 de cărți erau publicate deja în momentul în care ea a decedat. Today it's roughly 100. Astăzi sunt cam 100. That is for some way. It's the kind of the fault. Coming. Okay, yeah. She wrote approximately 100,000 pages. Ellen White a scris aproximativ 100,000 de pagini. 25 million words. 25 de milioane de cuvinte. In comparison, that is roughly 30 times as much as the Bible. Ca să facem o comparație, e aproape de 30 de ori mai mult decât Biblia. And she's like the most, you know, author. She's the most, the third most translated author in history, the most translated American author, male or female. And as far as we know, she wrote and published more books in more languages, you know, that is more circulated than any other woman in history. Like she wrote a lot. E autorul care, al treilea autor dintre cei mai traduși autori din lume, primul din Statele Unite și e unul care a scris cel mai mult și a influențat cel mai mult. So basically what is happening, for the first time in roughly 1700 years, pentru prima dată în aproximativ 1700 de ani, God is raising up a new prophet. Dumnezeu a ridicat un profet. Gives that prophet roughly 2,000 visions. Îi dă acestui profet aproximativ 2000 de viziuni. Inspire that person to write roughly 100,000 pages. Îl inspiră să scrie aproximativ sau mai multe mii de pagini. And you can be sure there is a reason why God did that. There's a reason. Putem fi siguri că e un motiv pentru care Dumnezeu a făcut toate acestea. There is some important, you know, God doesn't waste words. You know, he saw that there was a need for another message. Dumnezeu nu irosește munca. A văzut că era nevoie pentru un mesaj nou. And oh yeah, perfect. Now we need okay, să cam primit flyerele. So basically, we'll take a little time to read. I will tell you some quotes you want to read, and then we'll discuss a little bit in groups again, and then we'll talk together. Okay, vom citi de pe flyere niște citate și vom discuta în grupe și apoi. So basically, you can read. You can start reading quotes 24 to 31. Începem să citim citatele de la numărul 24 până la 31. Yeah, to read some of these quotes is under basically the spirit of prophecy, the importance of the spirit of prophecy. Okay. So, yeah. Deci citate despre importanța spiritului profetic de la 24 la 31. And then you can talk together a little bit in groups. Basically, the question I want us to discuss is why is the gift of prophecy? Why is the spirit of prophecy specifically manifested in Ellen White in our time? Why is it something important that, you know, should give our attention? Okay, după ce citim, să discutăm în grupe de ce este important darul profeției, de ce este important, sunt importante scrierile lui Ellen White. De ce este... deci citatele de la 24 la 31 sunt citate care se referă la darul profeției. Trebuie să citească întâi și apoi să discute puțin și la final o să prezint concluzii. Oh really? No, I'm just. Is it?
Okay, right. Yeah, that was the idea, the plan, but I guess they didn't manage to do it. Okay. I guess then we could... We can just maybe read a few of them together and then we can talk. Citatele sunt în engleză. Le citim și discutăm sau să le traducem pe câteva legi în față? Or maybe some of you can read and tell the others the essence of the quotes. Like, okay. Read a few of them deci, and then grupe, talk about it. Okay, I think time is running fast, so I think we'll just... yeah, unfortunately, the idea was to have all this in the middle, but I guess it didn't work. But anyway, so here are some powerful quotes here. For instance, it says basically that the spirit of prophecy, the testimonies, will be of vital importance in the end, until the very end. Printre citatele acestea, găsim ideea că spiritul profetic va fi de importanță vitală în timpurile din urmă. It also says that we greatly need this gift. You know, it's not something as it's something really new.
și mai citim că e ceva ce avem nevoie foarte, foarte mare, o nevoie foarte mare a noastră. And I think sometimes the devil realizes that better than we do, you know, the importance of this gift. Uneori se pare că diavolul înțelege mai bine importanța darului acestea decât noi. Like it says in quote number 30, it says that his last deception is to make it of non-effect, to hinder the testimony to have the effect in the church as it's supposed to have, in our lives as it's supposed to have. În citatul cu numărul 30 chiar spune că asta este ultima înșelăciune a lui Satana, să facă ca mărturia Duhului Sfânt, darul profetic, să nu mai aibă niciun efect și nicio influență asupra noastră. And I know at least 15 major ways that is happening in the church today. Și știu cel puțin 15 lucruri care fac ca să se întâmple lucrul acesta în biserica asta. Yes, look at quote number 29. It's very interesting. Uitați-vă la citatul 29. It says the volumes of the spiritual prophecy, basically the history of the redemption series, you know, this big series, you know, six books. Sorry. The volumes of the spiritual prophecy, the history of deci volumele spiritului profetic, istoria mântuirii. And the test and also the testimonies. Și mărturiile. They should be introduced into every Adventist family, basically, yeah. Ar trebui să existe în fiecare familie adventistă. The brethren should know their value and be urged to read them. Frații ar trebui să le știe adevărata valoare și ar trebui să fie îndemnați să le citească. We can skip the next sentence, but then it says they should be in the library of every family and read again and again. Ar trebui să fie în bibliotecile fiecarei familii și să fie citite din nou și din nou. Let them be kept where they can be read by many and let them be worn out in being read by all the neighbors. Să fie ținute la vedere ca să poată fi citite de mulți și poate chiar și de vecini. Has any one of you read all the testimonies up to the church, the 9 volumes? A citit cineva dintre noi toate cele 9 volume? This shows us we haven't understood, like it hasn't had the effect it was supposed to have. We haven't realized the importance of this gift. Asta arată că nu am înțeles importanța darului acestuia. One case in point of that is in my division, in the Trans-European division, it's not a division, yeah, in the church. Un exemplu în diviziunea mea transeuropeană. Let me see, yes, so I said the right number here. Less than, let me see, just under approximately 70% of the members. Aproximativ 70% din membrii diviziunii noastre. Read Ellen White less than once a month. Citesc din scrierile lui Ellen White mai puțin de o lună, de o dată pe lună. And many, you know, 60% or less, you know, many of them don't really have a firm faith that she is really a prophet of God. Like when you look on statistics, we are far from where we should be. Și aproape 60% nici măcar nu mai cred cu adevărat că Ellen White a fost un profet trimis de Dumnezeu și se pare că suntem foarte departe de locul în care ar trebui să fim. Now, why is this important? Some thoughts. We talked a little bit about. We have some thoughts. Why is Ellen White important for us today? Poate ați discuta puțin de ce este Ellen White. Why do we need her? De ce avem nevoie de darul acesta a profeției? De ce este important pentru noi astăzi? Câteva idei, dacă am apucat să discutăm. She doesn't really say new things, you know. Pretty much all she says is also in the Bible. Like pretty much all the stuff in the Bible, also Moses already shared it, actually. Okay, nu spune neapărat lucruri noi, ci le pune într-o altă lumină. O idee. She explains the writings in the Bible better for us to understand, yeah. You know, in our time, kind of thing. Yeah. What it means, yeah, exactly. Yeah. Mm-hmm. Exactly. Okay, what's the name? Other thoughts? Why do we need it? I take data, come down, she said. Yeah, a similar idea. She puts a new light on the Bible truths and she helps us relate to the different experiences from the Bible. Mm. Yeah, I think it's interesting. You know, many times we have some misconceptions of the Bible, different culture, different understandings that hinder us from seeing what God wants to tell us. De multe ori
poate avem o înțelegere greșită asupra ceea ce Dumnezeu vrea să ne transmită prin Biblie, poate din cauza diferențelor de cultură și experiență. Yes, look at the disciples, you know, again and again and again. Jesus tried to tell them, hey, I will die on a cross, you know. Numai dacă ne uităm la ucenici, Dumnezeu de atâtea ori le-a spus că va muri pe cruce. But they just couldn't get it into their heads because they thought he would reign, like the common conception that he would conquer the Romans, you know. Dar niciodată n-au reușit să înțeleagă asta pentru că ei aveau înrădăcinat în minte concepția că Dumnezeu va veni, va împărăți și va învinge romanii. Similarly, I think there are so many layers, so much tradition, we're so far away, so different culture, so many different understandings of scripture. Și în mod similar, și noi avem atât de multe diferențe de cultură, de înțelegere a Scripturii. That I think God saw that we needed some extra help to understand the principles of the Bible to be wise unto salvation. Că Dumnezeu a văzut că avem nevoie de un ajutor ca să înțelegem principiile Bibliei și să fim înțelepți către mântuirea noastră. Like we read, the Bible says that the church in the end is blind. Așa cum am citit în Apocalipsă, Dumnezeu spune că biserica în zilele din urmă e oarbă. And if you are blind, you need help. Și dacă ești orb, ai nevoie de ajutor. You know, but there are many misunderstandings. For instance, many people think, you know, but doesn't the wife herself write that if we study the Bible, we don't need her? Și sunt unele concepții greșite. Unii oameni spun că, dar nu spune chiar Ellen White că dacă citim Biblia, nu avem nevoie de ea. That's very understood. If you study these passages in context, she says something similar, but basically she says we wouldn't have needed her. Ideally, we shouldn't have needed her. Yeah. De fapt, e o idee scoasă din context, pentru că studiem pasajul, Ellen White spune de fapt că în mod ideal n-am fi avut nevoie de ea dacă am fi înțeles Biblia. But ideally, we wouldn't need any more prophet than Moses, because all our fundamental beliefs pretty much is in Genesis. Dar în mod ideal, de fapt, n-am mai avea nevoie de niciun alt profet în afară de Moise, pentru că toate adevărurile le avem din Geneza. I like Felix says like this. Imagine if someone says to a blind person, if you weren't blind, you wouldn't need a stick to help you walk, you know? Imaginați-vă că cineva îi spune unei persoane care nu poate să vadă, dacă n-ai fi orb, n-ai avea nevoie de bățul acesta ca să mergi. That's true, but he shouldn't throw the stick away and just run, because then he would hit the wall and fall and die or something, you know? E adevărat, dar nu trebuie să iei bastonul și să-l arunci, pentru că asta se rănește. Similarly, our solution is not to throw away. Yeah, if we weren't blind, we wouldn't need a stick, we wouldn't need Ellen White. But we are blind. We need this extra help to get through all these layers that hinders us from seeing essential things from the Bible that we need to understand in this difficult time of this earth's history. Mult similar, soluția nu e să aruncăm, ci într-adevăr avem nevoie ca să trecem de toate diferențele acestea de înțelegere și avem nevoie de spiritul profeției care să ne arate cum să trăim în timpul acestea din urmă. As it says in quote 28, as the end draws near, and we talked about this morning, the end, we live in the end. As the end draws near. În citatul 20, cu numărul 28, pe măsură ce ne apropiem de timpul sfârșitului, it says basically it becomes more important to understand the nature and influence, the role and importance of the spiritual prophecy. E pe măsură ce ne apropiem de timpul de final, e tot mai important să înțelegem importanța și natura spiritului profetic. So this, you know, Ellen White needs to play a very important role in our Christian life. Not, you know, we shouldn't throw away the Bible, but we should also listen to her because we believe in the Bible. We should study both. She says study the Bible and, you know, we should need both. Avem nevoie ca Ellen White să fie să joace un rol foarte important în viețile noastre. Avem nevoie și de Biblie și de spiritul profetic. Să nu aruncăm Biblia, ci să studiem pe amândouă. And it's not like a contradiction. It's, you know, it's a harmony. It's the same spirit, same inspiration. Nu e o contradicție, ci o armonie. Lucrurile acestea se armonizează, de aceeași inspirație. Okay, so yeah. Okay, so we're talking about the Adventists, and Adventism was, you know, born. Based on what God revealed to Ellen White. Tot ceea ce știm noi ca și biserica adventistă față de toate celelalte biserici sunt e lumina lui Dumnezeu din Biblie, de fapt
Everything este o lumină mică, profeția care ne descoperă lumina mare din Biblie. Don't know is a light that comes from the Bible. Cum mai spune ultima? Deci este lumina mică, profeția, care descoperă o lumină mai mare din Biblie. Okay, so prophecy is the little light that puts light on the bigger light from the Bible. Scoțând profeția din toate calculele noastre, if we take prophecy out from what we reason. La anul 1844 și înțelegem exact ce au înțeles toate celelalte biserici. We reach 1844 and we understand everything that the other churches have understood. Eu n-am înțeles. Deci tot ceea ce știe biserica adventistă de ziua șaptea ca bază și ca doctrină este bazat pe profeție. Okay, so everything that the Adventist church knows as, you know, doctrines is based on prophecy. Actually, all our doctrines are founded on the Bible. Toate doctrinele noastre sunt fondate pe Biblie, mod complet. And I think it's good for, you know, speaking with other Christians and stuff. That's the authority they have, and that's where we need to kind of point them. Important că atunci când vorbim cu alți creștini să le arătăm că Biblia e autoritatea și asta e și pentru ei autoritate și important să arătăm că e și pentru noi. But it's interesting this statement, you know, she called herself a lesser light. That's another statement that is very misunderstood. Se numește pe sine însăși o lumină mai mică, dar e un e o afirmație care uneori e mai puțin înțeleasă, greșit înțeleasă. If you study the quote in context, it's a powerful encouragement to the importance of the gift of prophecy. And basically, she is a lesser light, but the Bible is also a lesser light. Christ is the great light. Okay, dacă am vedea citatul în context, spune că ea este o lumină mai mică, Biblia e o lumină mai mică, dar Hristos e lumina cea mare. Yeah, anyway, we need to move on. We look at the last things. The fourth thing I just want to, I suspect that I will probably not have much time for it, but I will just mention it briefly. But that is, we must avoid or resist everything that will have a negative influence on us. Al patrulea lucru, a patra idee cheie este că trebuie să evităm și să opunem rezistență tuturor lucrurilor care pot avea o influență negativă asupra noastră. We read about we're in a war. A war started in heaven, right? It's moved onto this earth between Christ and Satan. Suntem în mijlocul unui război care a început în ceruri și s-a mutat pe pământ, un război între Hristos și Satan. What is the war about? It's like bazookas and, you know, these tanks and not really. Cu ce se luptă părțile în acest război, cu tancuri? It's more a political war, like it's the words indicate as well. E mai degrabă un război politic, așa cum indică cuvintele. Satan is defeated by Christ. Satana este înfrânt de Hristos. Now the battle is really for us and our minds. Acum războiul se dă pentru noi și mai precis pentru mințile noastre. It's a battle of worship, and if you break your leg, if you are lame from here and down, you can still worship God. It's a battle of, this is where the battle goes on. E un război care ține de închinare. Dacă, spre exemplu, devii invalid, totuși în mintea ta, cu mintea, îl te închin lui Dumnezeu. So therefore it's extremely important that we guard the avenues of our soul, everything that, you know, we watch, we listen to, we put into our stomach, everything that influences our mind, it's really, you know, that's where Satan puts his focus. He tries to influence the mind through all different kind of mediums. E foarte important să ne păzim căile de intrare asupra sufletului, ceea ce privim, ceea ce intră în mintea noastră, pentru că Satana acolo ciocănește cel mai tare, acolo se dă lupta cea mai mare. So we really need to guard and be careful because that's where the battle is fighting. Trebuie să avem grijă foarte mare pentru că acolo este de fapt adevăratul loc de bătălie. Now I saw a picture that I think is a good illustration. Maybe some of you can see it. Okay. O imagine care ilustrează foarte bună. It's a picture of a guy with lots of noise. Yeah, music, computer, TV, phone. Okay. Un om e împrejmuit de foarte multă gălăgie, computer, telefon, muzică. And then he's asking, like, how can't I hear God's still small voice? Și se întreabă, de ce nu pot aud vocea liniștită a lui Dumnezeu? De ce nu mai vorbește? And I believe many times, you know, we need to close down on the noise. We live in a world full of noise. We need to connect in the stillness before God. That's where we most clearly hear his voice, right? Trebuie să închidem toate căile care ne bruiază din lumea aceasta și trebuie
să stăm în liniște și să auzim vocea susurul blând și subțire al lui Dumnezeu. Okay, so yeah, that's what we have time for here. Let's go to our next, second last one, number 5. A cincea idee. And that is, we must live a life of service. Trebuie să trăim o viață de slujire. That's maybe something we wouldn't first think of when we talk about this topic, but it's a very important part of our Christian life, actually. Posibil că uneori nu ne-am gândit prima dată la lucrul acesta când ne gândim la subiectul nostru, dar e o parte foarte importantă din călătoria creștinului. The key thing to victory and a life of continual surrender, we need to live a life of service. E un lucru cheie într-o viață de victorie și de predare continuă. Trebuie să trăim o viață de slujire. Let's read quote number 32, the beginning here. It's the very first passage of the book of Ellen White, Acts of the Apostles. It says here. Să citim citatul 32. Se află la începutul cărții Faptele Apostolilor. Okay. It says the church is God appointed agency for the salvation of man. Spune că biserica este metoda pe care Dumnezeu a hotărât-o pentru salvarea omului. It was organized for service and its mission is to carry the gospel to the world. A fost organizată special pentru slujire și misiunea ei este să ducă evanghelia lumii întregi. That's why what it's organized for. Asta este lucrul pentru care a fost organizată biserica. Scopul a fost slujirea. Okay, let's. Time is running out, so let's maybe talk like this, not in small group, but probably why did God choose us for His work? De ce ne-a ales Dumnezeu pe noi pentru lucrarea Lui? Și haideți să răspundem aici, în plen. Why did God choose us? De ce Dumnezeu ne-a ales pe noi? Because He could have done it differently, right? He could have used angels, and of course He also uses angels, but why did He choose us? Ar fi putut alege și îngeri, folosi și îngeri, și chiar folosește, dar de ce ne-a ales și pe noi? For us to be blessed. Yeah. Okay. That's a key reason for us to be blessed. I mean, there are several reasons, but one of them, He wants us to receive the great blessing it is to be involved in His service. Sunt mai multe motive, dar unul dintre cele mai mari este să primim binecuvântarea aceasta mare care vine când ne implicăm în slujire. Un răspuns este. Okay, so if we take part in this work, we are like an argument, like a proof for Satan that his argument was not true, that we can't obey God. Part of the answering questions or counteracting, yeah. Okay. Yeah, that's a good point. Other thoughts? I think. Okay, it's for our own good. Yeah, it says in quote number 32, you will not read the whole, but it says, God could have reached His object in the middle there, in saving sinners without our aid. În citatul cu numărul 33 spune că Dumnezeu ar fi putut să-și atingă scopul de a salva păcătoșii fără ajutorul nostru. But in order for us to develop a character like Christ, we must share in His work. Dar pentru ca să ne dezvoltăm un caracter asemenea a caracterului lui Hristos, trebuie să luăm parte în lucrarea Lui. And you know, the thing is, our personal salvation is connected with our personal proclamation. Mântuirea noastră personală este în strânsă legătură cu misiunea pe care o facem. Mark Finley, you know, this great evangelist, he said, I used to think that God called me into evangelism to win hundreds and thousands for Christ. Mark Finley spune că obișnuiam să cred că Dumnezeu m-a chemat în lucrarea de evangelizare pentru ca să câștig mii de oameni pentru El. But then he says, but I found out that God called me into evangelism. Dar apoi spune că mi-am dat seama că Dumnezeu m-a chemat în această lucrare. To win one, that's himself. Să câștig o singură persoană și aceasta era El însuși. And the rest are just following. Și restul doar urmează, sunt rezultate pe mine. Now, Ellen White tells a story of a man who was journeying on a winter's day. It was lots of snow, it was really, really cold.
El mai povestește că era odată un om care călătorea într-o zi de iarnă cu multă, multă zăpadă și foarte frig. And you know, he's losing his feelings in his fingers and his toes. He's like really getting frozen. Aproape în gheață, nu-și mai simțea degetele de la mâini, de la picioare, și începe să dispere, devine disperat. And he's about to die of the cold out that winter. E pe punctul de a muri înghețat din cauza frigului. But then when he hears this fellow traveler that is out there and that is dying by the cold and is crying out for help. Dar în momentul acela aude un alt om care călătorea la fel ca și el și care la fel era pe punctul de a îngheța și care striga pentru ajutor, să vină cineva să-l ajute. And you know, his humanity is aroused and he wants to do what everything he can to save this man. Și simțământul de milă și de empatie se trezește în el și vrea să facă tot ce poate pentru ca să-l salveze pe acest om. So he's after a long time he's able to raise him up to his feet, but he can't even stand, so he needs to actually hold him and walk with him. După ce se chinuie o vreme, reușește până la urmă să ridice în picioare, dar nu poate, omul respectiv nu poate să stea singur, așa că primul trebuie să îl ajute ca să meargă împreună. And actually he is able to get him into safety, into the warmth and safety. Și până la urmă reușește să îl ducă până într-un loc sigur, la căldură și să-l salveze. And you know, when he does, it says, you know, she writes that the truth flashed into his mind. Spune că atunci când a ajuns la finalul călătoriei, și-a dat seama de un adevăr. That in the effort of saving this man, he saved himself also. De adevărul că în momentul în care a depus toate eforturile ca să-l salveze pe acel om, s-a salvat de fapt pe sine însuși. And you know, she writes after this story, she says, these lessons must be forced upon young believers continually. Și la finalul povestirii acestei, Ellen White spune că asemenea lecții trebuie să fie prezentate minților tinerilor în fiecare moment. Talking about the importance of serving, being involved in service. Să ne referim la importanța slujirii, la importanța de a ne implica în lucrarea de slujire. You know, when we are involved in service, our own hearts will throb with the quickening influence of the grace of God. We will bless ourselves. Yeah. Spune că atunci când ne implicăm în slujire, inimile noastre vor bate de conștiința importanței lucrării lui Dumnezeu. And you know, our own, you know, it says basically in short, it says that the whole Christian life will be more of our reality, more earnest, more prayerful. It will be really a change in our Christian life. Spune că întreaga viață creștină va fi mai reală și va vedea o schimbare mai completă. Faith without works is dead, you know, yeah. Credința fără fapte e moartă. And I've experienced myself, it's when I got involved, you know, raised in the church, but when I got involved, I started to really get a completely different religious experience. Am fost crescut în biserică, dar atunci când am început să mă implic, am început să câștig o experiență religioasă complet diferită. Like how an old man said, he said, you know, we don't need the Holy Spirit when we sit at home in a nice chair in front of the television. Un om mai în vârstă spunea că n-avem nevoie de Duhul Sfânt atunci când stăm în casele noastre pe scaun confortabil în fața televizorului. It's when we go out, when we get involved in service, that's when we need the Holy Spirit. Și atunci când ieșim afară, când ne implicăm în lucrarea de slujire, atunci avem nevoie de Duhul Sfânt. And so this is an important part of our Christian life, and I believe it's important to be involved in personal evangelism. Și asta e o parte importantă din viața de creștin. E important să ne implicăm în evangelizare personală. Not only, you know, I've been then myself involved organizing many mission trips and conferences and teaching, you know, training missionaries, that's one thing. Nu numai, spre exemplu, eu m-am implicat în sesiuni de instruire misionară, în diferite călătorii misionare. But there is something special with meeting people one-on-one that are not of the faith and reaching out in personal evangelism. Dar e ceva special în lucrarea aceasta de a te întâlni cu câte o persoană care e de o credință diferită și de a face evangelizare personală. Even though there are many ways we can serve God, I think we also need that aspect. And I always want to at least get some time for that personal, one-on-one, smaller, you know, reaching out. Chiar dacă sunt multe modalități de a sluji pe Dumnezeu,
întotdeauna avem nevoie de metoda aceasta, de aspectul acesta și întotdeauna să ne luăm timp pentru ca să ne apropiem de oameni în felul acesta, foarte personal. So if you ask yourself the question, you know, why is my Christian experience not more alive, more powerful? Why doesn't I go forward in my Christian walk more than I do? Dacă te întrebi poate de ce nu este viața mea creștină mai plină de viață, mai puternică, de ce nu merg cu Dumnezeu așa cum aș dori? The answer could be that you haven't allowed God to use you in the service as he wants. Răspunsul poate fi că nu l-ai lăsat pe Dumnezeu să te folosească în lucrarea lui de slujire așa cum ar dori să te folosească. And like was mentioned here, it says, and that's what it says also in Steps to Christ, the key reason is that we might be blessed, that's also why God wants to use us. Și la fel cum se spune și în Calea către Hristos, un motiv în care Dumnezeu vrea să ne folosească este ca să fim binecuvântați. One of my favorite quotes in White Rites, Testimony 7, page 49. Unul dintre citatele mele preferate din Mărturii către Mărturii, volumul 7. 749. It is in unselfish ministry. Pagina 49. Adevărata fericire se găsește în lucrarea de slujire neegoistă. And it reminds me of one of my other favorite quotes from Ellen White. Și asta mi-a adus aminte de unul dintre un alt citat favorit din Ellen White. That fits well to the whole workshop, the whole seminar we are talking about. Care se potrivește cu întregul seminar. This one is from Messages to Young People, page 38. Din mesaje către Storii către tineret, pagina 38. And it says, those who in everything make God first and last and best. Și spune că cei care în tot ceea ce fac îl pun pe Dumnezeu pe primul loc, îl pun pe Dumnezeu să fie primul, ultimul și cel mai bun, sunt oamenii care sunt cei mai fericiți în lumea aceasta. So what we're talking about is the key to the best life we could ever live. Și despre asta vorbim. Cheia către cea mai bună viață pe care am putea să trăim. Now, let's go to our sixth and last point. And that is as we wrap up and conclude this workshop. Ultima idee, a șasea, va fi ideea de încheiere, de concluzie. And that is, we must persevere till the end. Și ideea este că trebuie să perseverăm până la final. Come with me to Matthew 24, verse 13. Să deschidem în Matei 24, versetul 13. Ok, versetul 13. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. He who endures till the end shall be saved. We need endurance, we need to persevere. Avem nevoie de răbdare și avem nevoie să perseverăm. Now let me close with sharing a story. Vă voi împărtăși o istorie la final. Jonathan Sita is a colporteur in Canada. Jonathan este un colportor în Canada. And one day, you know, he remember meeting this mother with like 5 kids or so. Într-o zi s-a întâlnit cu o mamă care avea 5 copii. And she was a Christian. Era creștină. But many people there are not Christians, you know. Dar mulți oameni în regiunea aceea nu sunt creștini. And then I know how it is in Scandinavia, you have to go out and try to reach people and then you meet someone that is really committed and wants to follow God. It's not too many of them, so it's a refreshing experience. Știu cum e, pentru că la fel este și în regiunea scandinavică. Mergi în lucrarea din ușă în ușă și te întâlnești cu oameni și când te întâlnești cu unul care este de adevărat un creștin pasionat, e o bucurie că rar ori te întâlnești cu așa oameni. This mother, this lady was on fire, she loved the Lord and she wanted to raise her kids, all her kids, to serve God, to fear God. Mama aceasta era foarte pasionată, îl iubea pe Dumnezeu și dorea să-și crească copii în temere de Dumnezeu. So she bought the Bible stories and tons of books to a value of about $800, which I think is roughly 2,400 lei or so. Și a cumpărat cărți cu istorisiri biblice și studii biblice cam de $1,800. A cheltuit mult pentru asta. So you can imagine that he was smiling from face to face as he walked out. He sold so many books in one place. Și vă puteți imagina că colportorul a ieșit zâmbind și foarte bucuros când a văzut așa de... She didn't have the money though, right away. N-a
n-a avut banii să-i plătească în momentul acela. So the way it happened was he sent her, you know, checks where, you know, which you pay step by step, and as the money came in, he went with more of the books to her, you know. Și ea i-a plătit în rate cum ar veni, și pe măsură ce primea cecurile de la doamnă, colportorul mergea și îi mai ducea și alte cărți. So it went fine, but for some reason the last check it came in return. It was returned. It came back to him. Okay. It was sent back. He sent his check for her to pay, you know, this is the amount, but it was returned by the mail also. Deci el trimitea cecurile pentru ca doamna să semneze și să le plătească, dar ultimul cec pe care l-a trimis i-a fost returnat prin poștă. Nu, n-a fost plătit. So he had a set of books, but no money. Yeah. Deci avea un set de cărți care fusese comandat, dar nu avea bani. So he decided to go over to visit her and, you know, talk with her, find out what is. Se hotărăște să meargă să o viziteze, să vorbească cu ea, să vadă ce funcționează. And when he came there to her home, când a ajuns acasă la ea, the house was completely gone. Nu mai era nicio casă, casa era. And he was like, wow, that's strange. Rămas uimit, cam ciudat. He tried to call all her numbers, he talked to people around, tried to find out where she was, but he couldn't find her anywhere. A încercat să sune pe toate numerele de telefon pe care avea, a vorbit cu oamenii, cu vecinii de acolo, dar n-a reușit să găsească nicăieri. So he has kept on colporting, doing his work. A continuat să-și facă lucrarea de colportaj. A year later, un an mai târziu, somehow found somebody that knew about her. Cumva Jonathan a găsit pe cineva care știa câteva lucruri despre doamna aceasta. So he decided to go and see this lady. Și așa că a hotărât să meargă și să o viziteze. So as he comes over there, he meets this lady that he met 1 year before. Ajunge acolo, întâlnește pe doamna aceasta pe care o mai întâlnise un an în urmă. But the lady he now meets, he said, was a completely different lady. Dar doamna pe care a întâlnit acum era complet diferită. They start talking and as they talk, she says to him. Au început să vorbească și în discuție ea îi spune. She says, you know, John? Spune, știi, John? I don't believe in God anymore. Nu mai cred în Dumnezeu. And she goes on sharing, she says, my husband left me for a younger woman. Și continuă să-i spune experiența ei. Soțul meu m-a părăsit pentru o femeie mai tânără. I lost my job. Mi-am pierdut slujba. I'm not able to pay the rent and soon would be in a week or two would be kicked out. Nu mai pot să plătesc chiria și într-o săptămână sau două vom fi scoși din casă. And John, in the morning, I go over to the refrigerator and I try to find some food to send with my kids to school. Și dimineața uneori merg la frigider și încerc să caut, să găsesc, să fac ceva, un pachetel pentru copii să ducă la școală. But I don't have it. Și nu mai am nimic. A God like that you can keep for yourself. Un asemenea Dumnezeu poți să ți-l ții ție. And he was like, what should I say? Și colportorul se gândea, cum să-i răspunde un asemenea Doamne? But I think God led him. Dar cred că Dumnezeu l-a călăuzit. But what he did say was, ce-a spus a fost, lady, he said, I don't know why your husband left you. I-a spus că nu știu de ce te-a părăsit soțul tău. I don't know why you lost your job. Nu știu de ce ți-ai pierdut slujba. But I do know that if you put your trust in God, dar știu că dacă îți pui încrederea în Dumnezeu, he will come true for you. El will come true. He will help you. Okay. El va veni și te va ajuta. If you endure, if you hold on to him, he will be with you. He will help you. Dacă te vei sprijini și te vei ține de el și vei rezista, va veni și te va ajuta. He has always been faithful to me and I know that he will also be faithful to you. Întotdeauna a fost credincios față de mine și știu că va fi credincios și față de tine. So basically then he goes on to share that he got her to get a Bible and for several hours they're going over promises in the Bible and he shares his testimony, his experience and different things. A adus o Biblie și pe parcurs a mai multe ore și a prezentat experiența lui și a arătat făgăduințe din Biblie. Shares how he
he was blessed when he started to study the Bible and read the book Desire of Ages by Ellen White, and he started to see the goodness of God, and as he saw the goodness of God, he something changed inside of him. Și spune cum a studiat Biblia, a citit viața lui Isus și în momentul în care a văzut dragostea lui Dumnezeu, ceva s-a schimbat în interiorul lui. So he gives her a Desire of Ages. Îi dă o carte, Viața lui Isus. And he says to her, read this book together with the Bible. Și spune, citește cartea aceasta în paralel cu Biblia. You might find it irrelevant at times, you might sometimes be bored, tired, and you know, but keep reading. Poate că uneori nu ți se va părea relevant, ai tot să vei plictisi, vei fi obosită, dar continuă să citești întotdeauna. Endure, persevere, you will see the goodness of God, He will help you, He will change you, He will be with you. Dacă perseverezi, vei vedea bunătatea lui Dumnezeu, va veni, te va ajuta și te va schimba. At that time, he lived far away, you know, he left the lady, he lived far away, but 1 month later, he came to the area, so he wanted to visit her. Locuia mai departe, cozotorul locuia mai departe de locuința femeii, dar după o lună a venit înapoi în zona respectivă și a vrut să viziteze. So he rang on the doorbell. A sunat la ușă. No one answered. Nimeni n-a răspuns. Gone, empty. Era gol apartamentul de casă. That was 7 years ago. Asta s-a întâmplat acum 7 ani, așa povestește colportul. And every time I was driving that by that highway, he prayed, Lord, lead it on. I don't know where she is, but help her to endure, help her to see your goodness and surrender. Și el povestește că de fiecare dată când conduce, când se află în zonă, se gândește la femeia respectivă și se roagă pentru ea. Nu știu unde este, Doamne, dar te rog, fii lângă ea și aștept să simtă prezența ta. So one day, Jonathan is in a church in Toronto to promote literature evangelism work, colporteur work that he's involved with. Într-o zi, Jonathan era în Toronto, era într-o lucrare de promovare a colportajului și a evangelismului. And as he's walking up the aisle of the church, atunci când se îndrepta către amvon, he hears Jonathan. Aude că cineva strigă, Jonathan. And he turns around. Well, he doesn't see anyone. Se întoarce și nu vede pe nimeni. There's lots of people there and he doesn't know anyone there really, so he just keeps on walking. Era mai mulți oameni în biserica respectivă, nu prea îi cunoștea și așa că a continuat să meargă. Jonathan. Dar mai aude încă o dată că îl strigă, Jonathan. Do you remember me? Și îi spune vocea respectivă, mă mai ții minte? You don't remember me? Nu ți aduci aminte de mine? It's Anne. Este Anne. You came to my door. Ai venit la ușa mea. And she runs over and gives him a hug and tears is running down her face. Alergă la el și îl îmbrățișează cu lacrimi pe față. And she tells him, yes, it was at times it was difficult, it was boring, but she endured, she read and God started to do something within her heart. Îi spune că uneori a fost dificil, a fost greu, dar a perseverat și Dumnezeu chiar a lucrat în inima ei. And she tells him that she is now a baptized member of that church. Și spune că în momentul respectiv era botezată în biserica. But not only that, all her kids are there with her as well. Și nu numai atât, ci toți copiii erau cu ea. And Jonathan says that when he walked out from that church that day, Jonathan spune că atunci când a ieșit din biserică, în ziua respectivă, you could have given him $1 million and he would still not have been happier. Puteai să-i dai și $1 million și tot nu putea fi mai fericit. He got a taste of the joy of heaven. A simțit gustul bucuriei cerului. We need to endure and persevere to the end. It's a struggle, it's a fight, it's not easy. Trebuie să perseverăm și să ne ținem până la final. E greu, e o luptă. It is an impossible life. E o viață imposibilă. But praise God, it is impossible. Dar slavă lui Dumnezeu că prin El e posibil. And when we hold on to Him, He will be faithful to us. Și când ne prindem de El, va fi credincios față de noi. What is God? You know, it's important. You know, James writes, we need to be doers of the word and not hearers only, deceiving ourselves, right? Ioan spune că e important să fim și împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-ne singuri. What does God want you? Ce vrea Dumnezeu de la tine? To do with the message, the things we have been discussing and talking about today. Ce vrea Dumnezeu ca tu să faci în privința mesajului pe care l-am discutat astăzi? What step does He want you to take? Ce pas vrea, ce hotărâre vrea să iei astăzi?
talked about many things, you know, there's many things we could talk about. Sometimes we can maybe get overwhelmed. Don't get overwhelmed, but decide to take the next step. Uneori putem fi copleșiți pentru că am vorbit de multe lucruri, dar să luăm hotărârea aceea de a merge mai departe, de a face pasul următor. Whatever that is. Orice ar fi pentru fiecare următorul pas. Whatever that is. Might not be easy, maybe. Posibil. Maybe some drastic changes. Posibil că nu e ușor, că trebuie să facem niște schimbări radicale. But it's worth it. Dar merită. Let's have a word of prayer after close. Let's have a little time of silence where each of us can individually pray to God what we want to take with us, and then I will close with that prayer. Vom avea un moment în care ne rugăm în liniște și apoi închidem în timp de rugăciune. Lord, thank you that you are faithful. Doamne, îți mulțumim pentru că ne ești credincios. And that you will complete the good work that you have started in us. Și că vei încheia lucrarea cea bună pe care ai început-o în viețile noastre. Help us to always keep our eyes fixed on you. Ajută-ne ca întotdeauna ne ținem ochii ațintiți asupra ta. The author and finisher of our faith. Cel care a început și cel care va termina lucrarea care ne aduce credința. And run with endurance the race you have set before us. Și să alergăm perseverând în calea pe care ai pus-o înaintea noastră. We know that we can't live the life ourselves. Știm că nu putem să trăim această viață prin noi înșine. So we ask, pray that you may come into our hearts, Lord, and live your life in us. Și te rugăm să vii în viețile, în inimile noastre și să îți creezi viața ta în noi. And I pray specifically that you may help us to take the next step, help us to do what you are impressing us to do with the message we have heard. Și în mod special, te rog să ne ajuți să luăm decizia de a face pasul următor, ceea ce ne-a impresionat inimile, decizia pe care trebuie să o luăm în continuare. Thank you, Lord, that you will help us. Îți mulțumim pentru că ne vei ajuta. We pray in Jesus' name. În numele lui Iisus ne-am rugat. Amen.